Bună ziua! După cum v-a spus și colegul nostru, noul antrenor al echipei Universitatea Cluj este Anton Petrea. Ne bucurăm că am ajuns la o înțelegere vis-a-vis de contract. Sperăm și ne dorim și suntem siguri că va continua munca depusă de Ioan Ovidiu Sabău și va reuși să ducă echipa la un nivel superior. Îi dorim multă baftă și sperăm să ne bucurăm la cât mai multe victorii pe parcurs. Mulțumesc! Bună ziua, în primul rând! Da, e o bucurie să mă aflu aici în fața dumneavoastră. Am avut ceva discuții în ultima perioadă cu conducerea clubului și am bucurat când am văzut interesul acestui club pentru mine. Faptul că s-a și materializat, s-a concretizat această mutare, să spun așa, mă face și mai fericit. Știu la ce echipă am venit, o echipă cu foarte mulți suporteri, o echipă foarte iubită, susținută la fiecare joc și nu numai, chiar și la antrenamente am văzut anumite imagini și asta spune multe despre ceea ce înseamnă acest club. Încerc împreună cu stafful meu, cu Gabi, cu toți din conducerea clubului, așa cum a spus și Gabi, să continuăm munca depusă aici, care a fost o muncă destul de bună din punctul meu de vedere, cu puțină atenție sau puțină șansă se putea câștiga și Cupa României, și să avem un trend ascendent în evoluția noastră și în rezultate. S-au mai făcut câteva modificări în privința lotului, însă cei care vor veni cu siguranță se vor integra și vor încerca să îndeplinească obiectivele echipei. Cine face parte din stafful dumneavoastră? Momentan am adus cu mine pe Cristi Țermure, care a fost cu mine și la PCSB și la Chindia, Dumitru Cotoboc, antrenor cu portarii, și Vasile Gheorghe, preparator fizic. Vasile Gheorghe, fostul jucător care, da, 2011, cred că 2012. 12 parcă. Da, 2012. Cât de greu a fost să luați această decizie? Da. Ce v-a convins să veniți? După sezonul trecut, încheiat recent, am avut așa nevoie de o perioadă de liniște, să pun un pic liniște în gânduri. Însă a venit această propunere, o propunere tentantă, pentru, așa cum am început această conferință, de la un club iubit, la un club cu pretenții, până la urmă, și un club de tradiție din România. Și nu cred că mi-a luat foarte mult timp să accept această provocare și ținând cont de ceea ce înseamnă Cluj. Care sunt obiectivele de sezonul următor? Da, clar, o clasare mult mai bună decât sezonul trecut. Din punctul meu de vedere, eu personal vreau să încercăm să atingem play-off. Și credeți că e realizabil? Bineînțeles că este realizabil. Contează foarte mult ca și jucătorii și cei care vor mai veni să-i fac să înțeleagă lucrul ăsta, să-și dorească mai mult, pentru că au dovedit că pot. Și aici ține de dorință, ține de atitudine și de caracter. Vorbeați de jucători, au venit deja 2 de la Chindia, o să mai vină postele de dumneavoastră de acolo? Nu cred. N-am mai discutat despre jucători de la Chindia, nu știu. Mai ne gândim la niște, eventual, pentru situația cu jucătorii under, să aducem ceva, pentru că aici mai avem ceva probleme, dar nu cred, vom vedea. Ce posturi sunt deficitare? Nu neapărat deficitare, ca și în număr, să zic așa, dar am avea nevoie de un fundaș central, am nevoie de un fundaș stânga, mijlocaș, cam pe toate posturile, să spun așa, ar fi nevoie, pentru că în momentul în care îți propui niște obiective mai mari decât ceea ce s-a întâmplat până acum, automat ai nevoie de un lot de jucători cel puțin numeros, dacă, bineînțeles și valoros, dar să reușim să avem dubluri pe toate posturile. Anul trecut, domnul Sabău a jucat în 2 sisteme. Dumneavoastră, ce propuneți? Da, am urmărit. Vă dați seama că am analizat fiecare adversar cu care jucam și am analizat și cu Cluj în acea perioadă. Am văzut că au schimbat sistemele, au jucat și cu 3 fundași centrali, au jucat și cu 4 fundași centrali. Depinde de profilul jucătorilor
care vom avea pe toți, vom avea totul la dispoziție să ne implementăm un sistem de joc. Însă nu cred că un anumit sistem de joc trebuie să fie fix și bătut în cuie, pentru că mai pot apărea în timpul meciurilor și nu numai, și în timpul campionatului situații cu accidentări, cu suspendări și atunci poate că ești nevoit să schimbi un pic sistemul, iar jucătorii trebuie să fie pregătiți să știe fiecare ce are de făcut. La Cluj sunt mai greu acceptați antrenori care au trecut pe la FCSB din motive de rivalitate, știți și dumneavoastră, cum îi veți convinge să facă? Eu sper să conving prin rezultate. Cred că dacă vom avea o evoluție bună, jocuri bune, cu rezultate, cred că asta ar fi argumentele mele. Aveți un mesaj pentru suporteri? Ați văzut câți suporteri au fost la Sibiu, la Cupă, 9.000 sau 8.000 ceva. Aveți un mesaj pentru fani cum a început de drum la Universitatea? Da, aș avea un mesaj să spun că am venit cu inima deschisă, cu sufletul deschis și că împreună cu stafful, așa cum am spus și repet acum, și cu conducerea administrativă, să facem tot ce depinde de noi ca echipa asta să progreseze, să ajungă la un nivel mai superior. Ați intrat în vestiar, ați avut un discurs în fața jucătorului? Încă nu. Reuniunea este puțin mai târziu și mă duc și eu după aceea, acolo. Ce le veți spune? Ați pregătit un discurs anume? Nu fac dinainte speech-uri, să spun așa, e ceva de moment, sunt lucruri normale. Momentan nu pot să le spun foarte multe pentru că nu suntem toți. Adică mai sunt și jucători care au plecat, jucători care sunt învoiți în anumite probleme și când vom fi toți, atunci cu siguranță că vom discuta mult mai multe, ne vom cunoaște mult mai bine și eu pe ei și ei pe mine. Amicalitate pentru Universitatea Cluj în această vară? Da. E foarte bine să avem jocuri bune, cu echipe bune pentru a vedea nivelul, a vedea ceea ce trebuie făcut, îmbunătățit sau schimbat, așa cum am spus vis-a-vis de sistem de joc sau anumite poziții în teren. Sper să facem o pregătire bună și să avem un lotul valid de toți jucătorii să fie sănătoși după aceste două cantonamente pe care le vom avea. Marco Dulca nu ar fi o opțiune pentru Universitatea Cluj? Știu că el a făcut o discuție cu domnul Șapău și nu știu, da, nu știu ce să spun despre discuția care a avut-o înainte. Da, e un jucător pe care l-am antrenat, care știu potențialul. Momentan suntem în discuții și cu alți jucători, vom vedea ce se va finaliza, pentru că de la a discuta și până la a semna e cale lungă și așa că nu pot să vă dau un răspuns. Exact. Da, vorbim împreună cu conducerea. Aici e un sistem foarte corect, mi se pare, și normal să se discute într-un cadru mai larg, să spun așa, cu antrenorul, cu directorul sportiv, cu președintele, pentru că până la urmă deciziile trebuie să fie comune. Nu să iei o decizie tu și să ți-o asumi, ok, dar după aceea, Doamne ferește, se întâmplă ceva, trebuie să pleci și după aia oamenii trebuie să caute alt jucător, că poate vine alt antrenor și nu e. Și nu mi se pare corect. Așa, o discuție în 4, 5 sau 6 persoane, să spun, o analiză a fiecărui transfer pe care urmează să facem, mi se pare foarte, foarte ok. Personal, de ce n-ați plecat de la Chindia în momentul în care ați văzut că situația e dificilă? Sunt mulți antrenori din Superliga care nu și-au bifat o retrogradare. Da, nu știu, nu mi s-a părut normal să fac acest lucru pentru că am avut o relație foarte bună cu jucătorii de acolo. M-am înțeles foarte bine cu ei, ne-am înțeles și i-am înțeles în toate problemele pe care le-au avut și cred că dacă aș fi plecat ar fi fost așa un act de lașitate din partea mea. Am zis să mergem până la capăt, să încercăm să scoatem ceva de acolo, dar asta a fost. Deci a contat foarte mult, ca să vă spun concret, a contat foarte mult respectul față de jucători în primul rând. În mandatul dumneavoastră tot Alex Chiciu va fi capitanul echipei? Vedem, nu știu. Cu Alex am lucrat când eram la Steaua, eram antrenor secund, îl știu, ne cunoaștem. Vom vedea, da, e un jucător cu experiență, un jucător care și-a pus amprenta, din punctul meu de vedere, în finalul acesta de sezon, prin evoluțiile lui foarte bune, dar vom vedea, nu știu asta.
e devreme să mă gândesc la capitan de echipă. Trebuie întâi să conturăm lotul și să vedem ce jucători putem avea. Știți că și el face cursurile de antrenor. Da, știu, am vorbit cu el normal, știu. Era la cursul și acum, sau ieri am vorbit, nu mai știu. Da, foarte bine. Deși inițial, când mi-aduc aminte că mai vorbeam cu el, nu era foarte încântat de ideea de a deveni antrenor. Dar probabil că pe parcurs și-a schimbat părerea. Finala cupei ați urmărit-o? Nu. Nu, n-am urmărit-o pentru că nu eram în țară și n-am putut să o văd. Am văzut rezumatul, am văzut finalul acela dramatic, să spun chiar. De asta am spus că cu puțină șansă poate acum era un trofeu pe masă cu Cluj. Trebuie să vă pregătiți sufletește și pentru derbiurile cu cei care clujiți. Acesta e meciul care contează pentru fani. Da, ok. Pentru mine contează fiecare joc. Într-adevăr, că în anumite partide, poate orgoliile sunt mai mari și asta, dar vreau să fac jucătorii să înțeleagă că fiecare joc este important. Fiecare joc trebuie tratat cu maximă seriozitate și pentru că nu vreau să ne concentrăm doar pentru un meci și la celelalte jocuri să fim apatici. Dacă jucăm cu aceeași atitudine la fiecare meci, cu atitudinea ca la un derby, cum spuneți dumneavoastră, sau cu orgolii, da, atunci așa aș vrea să se întâmple la fiecare joc. Gabi, de la nivel de conducere, ce decizii se vor mai lua sau vor mai fi schimbări? Aveți ceva pentru noul sezon? Vis-a-vis de jucători sau în organigramă? În momentul de față nu cred. Posibil pe viitor. Nu ne-am gândit că va fi nevoie de cineva sau obligatoriu acum în momentul ăsta să vină cineva. Cu domnul Savou ați mai discutat vis-a-vis de proiectul acela? Da, în funcție de resursele care vor fi, vom vedea. Noi sperăm să reușim să rămânem în cadrul clubului pentru că e un om important, un om care știm ce înseamnă pentru Cluj și știm ce înseamnă pentru Cluj. Sperăm să rămână alături de noi. Mă gândesc că și pentru domnul Petreau, echipa a doua ar fi benefică, în condițiile în care lumea plus se plânge că nu sunt promovați juniorii, că nu... Da, ar fi un plus pentru prima echipă, să zic, să existe și această posibilitate. Acum nu știu exact stadiul discuțiilor și ce se va întâmpla. Se dorește o echipă a doua, pe care juniorii de la Academie să fie promovați, sau jucători din lotul nostru, zicem, care deja puțin rulat, să joace la divizia 3-a, să fie rulați, oricând se poate face pasul la noastră la echipa 1-a, când aveți nevoie de hockey și care la Cluj-Napoca a avut o tradiție care s-a pierdut, din păcate, ani de zile. Da. Ideea e să fie acolo, domnul Savou, el și-a dorit, după ce a renunțat la postul de antrenor principal, spus că eu vreau să crezut, să fac tranziția. Da, nu, e foarte bine, e bună ideea. Academia o are rezultate foarte bune, campioane, finalele naționale, știi? Da, am avut și la FCSB, am avut situația asta cu echipa a doua și am avut jucători care îi trimiteam acolo să joace, însă mai e și al doilea, e o armă cu două tăișuri într-un fel pentru unii dintre ei. S-au dus acolo și mi s-au accidentat foarte grav, din păcate. Bine, asta se poate întâmpla, la asta vreau să mă refer neapărat, însă au existat momente când venind un jucător de la prima echipă să se ducă să joace acolo un meci, 2, 3 sau nu știu, chiar și un meci și unii nu sunt atât de, profesioniști. Și merg acolo și mai bine nu mai trimiți. Mai bine la juniorii să joace care sunt la echipa a doua, decât să faci un mix de genul ăsta cu jucătorii care evoluează mai puțin la prima echipă. Asta ar fi singurul impediment, sau nu neapărat impediment, singurul lucru mai... Da, clar. Fără discuții. Nu. Dar asta... Unde se crească jucători dacă nu? Da, dar acolo ar trebui, ceea ce vreau să spun, acolo ar trebui să fie în principal să joace jucători tineri. Și să nu se pierdă cei de 19 ani. Da, bineînțeles. Da. Așa ca să trimiți de la prima echipă jucători de 25-30 de ani care nu joacă ție sau că vine după accidentare, nu ai niciun efect, niciun progres. Pentru jucători tineri, da, juniori care promit din Academie 17-18 ani, da, e o idee foarte bună. Veți avea și o întâlnire și cu suporterii după ce le pune la punct treaba cu echipa? Nu știu, oricând, eu sunt deschis oricărei discuții, oricărei întâlniri, dacă se va dori din partea mea, e toată deschiderea. Știți că se spune că e presiune aici la pentru orice antrenor care vine. Da,
Presiune peste tot, am mai spus-o, chiar dacă ești la o echipă fără suporte, să spun. Dar ai presiunea rezultatelor, ai poate și alt gen de presiune. Însă am lucrat și la FCSB, știu ce înseamnă o echipă cu suporteri, știu ce înseamnă dorința suporterilor ca echipa să câștige. Așa că cred că sunt obișnuit cu lucrurile astea și cred că voi putea face față acestei presiuni la care spuneți dumneavoastră. Da. Din fostul staff mai rămâne cineva să vă ajute sau? Momentan n-am mai discutat, vom vedea pe parcurs, a fost timpul destul de scurt așa și n-am avut timp să punem toate lucrurile la punct. Acum mâine vom pleca în cantonament, vom mai analiza, vedem ce mai te trebuie, cine mai trebuie și vom vedea. Ce transferuri confirmate până acum? Aici poate să vă... Cele pe care le-am prezentat. Deci până în momentul de Confirmate. față, acelea sunt confirmate și semnate. Contracte. Martic, rămâne la lista. Da, suntem în discuții avansate. Cred că într-o zi, două se va rezolva totul. Și în primă fază trebuia să-și rezolve problema cu Craiova. Noi ne-am înțeles. Din punctul nostru de vedere, e totul în regulă. Deci va fi vorba definitiv, nu Da. Da. Și situația de rematele care Remacle, după cum bine știți, mai are contract cu noi până în 30/6, după care mai are un an de contract cu Botoșani. Așa că, în prima fază, ar trebui să se rezolve problema acolo, după care putem să discutăm. Așa ca și lor vis-a-vis de juniori, îi felicităm încă o dată pentru parcursul foarte bun la grupe și chiar vor începe pregătirea cu noi și vor merge în primul cantonament 6 dintre ei. Vom mai avea și 2 jucători care au fost împrumutați, vor veni și vor începe pregătirea cu noi. Dacă mai aveți întrebări. Mulțumim. Botoșanu cere bani pentru remarcle. E o situație în care acum el trebuie să meargă să-și rezolve o anumită situație de acolo. Adică e o problemă acolo internă, să zic. Să vadă să-și rezolve situația. Nu știm exact în momentul ăsta. Da, pe asta, de-aia vreau să vă spun, e o situație care trebuie rezolvată cu Botoșani, după care vedem ce va fi. Dumneavoastră vă place, domnule Petrea, remarcle? Da, mi-a plăcut toți jucătorii care au fost aici. Adică evoluția din play-out cel puțin a fost una, bine, cu câteva excepții, a fost destul de bună. A echipei mă refer. Au fost jucători care au format o echipă și s-a văzut, au fost momente în jocuri care efectiv n-au dat nicio șansă adversarului și poate ghinionul sau șansa au făcut să piardă anumite. Mi-aduc aminte de meciul cu Voluntari, dacă nu mă înșel, nu, când 10 oameni... Da, condus 2-1, Da, tot joc. 10 jucători de câmp nu le-au dat nicio șansă până spre final, când, mă rog, s-a întâmplat să da, probabil și asta, dar jucători buni, jucători care au reușit să salveze echipa până la urmă și au dus-o și până în finala Cupei României. Știți că s-ar putea să jucați niște meciuri la media sau în altă parte. Da, Sau la știu. stilul nator și așa mai departe. Trebuie să fim pregătiți să jucăm oriunde. Eu m-am obișnuit cu deplasări de genul ăsta, adică când joci acasă să joci în deplasare, așa că... Dar va fi acum, cred că 2 jocuri, nu? Da. Probabil 2 jocuri acasă. Sunt convins că oriunde vom juca, suporterii vor veni lângă noi și ne vor susține.